Vineri, de 1 martie, doamnele au întâlnire la Teatru Muzical Nae Leonard cu un bărbat, dar nu orice bărbat, ci cu Claudiu Bleonț. Magda Catone are însă o misiune pe cât de dificilă, pe atât de interesantă. Actrița trebuie să joace 8 roluri deodată. Tocmai de aceea, de pe buzele celor care au văzut deja spectacolul, nu a lipsit întrebarea. Este acesta raiul pe pământ sau un iad autentic? Și dacă spectacolul a fost aplaudat de mii de oameni, doar unii își aduc aminte că piesa lui Leonid Zorin este cea cu care și-a făcut debutul scenic Claudiu Bleonț, regizând-o și jucând-o în 1983 pe scena teatrului din Petroșani și care a fost primul dintr-un lung șir de premii pentru cel mai bun actor. Tema este mereu aceeași, relația dintre un bărbat și o mereu alta femeie. El, un rus care vrea să-și ia mașină și cere o adeverință de la un spital de nebun pe motiv că nu e nebun. Dar în pofida longevității, cu totul ieșite din comun, spectacolul și-a păstrat după 30 de ani prospețimea și hazul, găsind resurse inepuizabile în energia celor doi actori, pofta cu care joacă, improvizează, interacționează cu publicul și îl lasă să dirigeze cadența jocului în dezinvoltura și încrederea absolută date de un mariaj scenic cât o viață de actor. Așadar, aceasta este rețeta cadoului de mărțișor oferit gălățenilor iubitori de teatru spumos vineri 1 martie, când pe scena Teatrului Muzical este programată comedia Un bărbat și mai multe femei.